Salutare, fraților, bine ați venit pe canal. Eu sunt Alex, creatorul lui, și astăzi facem un episod foarte interesant. O să discutăm despre bicicleta asta frumoasă din spate, Trek Marlin 6. Mi-ați tot pus întrebarea ce bicicletă de buget vă recomand. Așadar, astăzi am să vă răspund la întrebare și am să vă mai dau și câteva sugestii. Hai să vedem despre ce e vorba. Fraților, înainte să începem, vreau să vă arăt puțin peisajul de aici. Se putea să avem un cadru mai bun decât ăsta. Suntem în pădure, e o zi foarte frumoasă. Și avem aici o bicicletă frumoasă, care îi vom face un review complet astăzi. Regulă, fraților, deci avem un Trek Marlin 6 din 2021. Cam așa arată, e o culoare superbă. Ca și alternative la bicicleta asta ar fi Trek Marlin 4, Specialized Pitch, Trek Marlin 5, Cubame SL, dacă îl găsiți la prețul de sub 2000 de lei ar fi fantastic. De la 2000 până la 2400 vă recomand Cubame SL, Cubame SLX. De la 2500 în sus nu vă recomand decât un R12, găsiți ceva bine întreținut. La regulă, fraților, deci avem un Trek Marlin 6 din 2021, bicicleta asta o puteți găsi acum undeva la 1500-2000 de lei. Eu nu vă recomand să dați mai mult de 2000 de lei pe ea, dar între 1500 și 2000 de lei eu zic e o investiție foarte bună. Și o bicicletă foarte bună cu care vă veți face treaba. Deci eu am 1.75 înălțime și mărimea L îmi este perfectă. Mărimea M este prea mică, mărimea XL este prea mare. Deci L-ul mi-e perfect mie, ca și reper. Din punctul meu de vedere, dacă vreți să mergeți pe trek, eu vă recomand acest Trek Marlin 6. Și Trek Marlin 5 e ok, are frâne hidraulice, e tot ok, dar asta e puțin mai cizelat. Recomandarea mea ar fi să o găsiți pe OLX îngrijită, cum e asta de aici, și să o luați la un preț mai bun. Între 1500 și 2000 de lei este perfect. Hai să ne apucăm de treabă, zic. Vedeta în mod sigur și cert este cadrul la această bicicletă. Este un cadru foarte bine lucrat. Avem rotare internă, un design modern și o vopsea incredibilă. Deci asta vine din partea mea, fraților, care nu îmi place culoarea albastru. Deci mie nu îmi place de nicio culoare culoarea albastru și în special pe biciclete, niciun caz. Albastru ăsta pe mine efectiv m-a cucerit. Deci nu este un albastru normal, este un albastru alpin. O să merg mai aproape să vedeți și voi despre ce e vorba. Avem un albastru deschis, metalizat. Foarte, foarte frumos lucrat. Pe ea găsim stickere cu numele ei și firma. Stickerele astea sunt făcute foarte inteligent. Bicicleta efectiv este vopsită, stickerele sunt puse și peste este dat un strat de lac. Deci stratul de lac este peste stickere și ele nu o să se zgârie, nu o să se dezlipească așa ușor. O altă chestie de menționat despre cadru ar fi că avem o furcă cu gât drept, avem posibilitatea să punem un portbagaj, avem posibilitatea să punem un cric, aici avem un cric de 18 mm. Am să vă arăt acum în imagini cum arată și cricul și portbagajul de la Trek. Avem aici în partea superioară rotare internă, care eu nu sunt un fan al ei, însă e bine că există. Te vei chinui să bagi un fir pe aici, dar în fine asta este. Cu uneltele potrivite nu o să fie atât de greu. Special mi-au plăcut sudurile, frate. Uitați-vă și voi cât de bine e lucrată, cât de bine au sudat. Aici eram forsată, ia vedeți, da? Deci este bine, bine lucrată. În partea de jos ai un bottom bracket de 73 de mm. Unde poți să faci un upgrade. Una peste alta, fraților, e un cadru foarte, foarte bine lucrat. Asta merită să o upgradezi, poți să investești în ea liniștit, ai un cadru excelent și poți lucra. Este foarte upgradabilă și arată foarte, foarte bine. În partea de sus avem un ghidon de 720 de mm lățime, cu rise de 5 mm și back sweep, după cum puteți vedea. Este un ghidon lat, de aluminiu forjat, cu dimensiune 31,8 mm. Deci un ghidon de la Bontrager și bineînțeles și pipa este tot de la Bontrager, este din aluminiu, este de 80 de mm pentru versiunea L și arată destul de bine. Este ok. Avem prindere 1.1.8 la 31.8. Mai departe avem niște manșoane de la Bontrager care arată excepțional, fraților, pe lângă faptul că arată foarte bine, sunt ergonomice, sunt foarte moi, deci mie mi-aduc aminte de cele de la BBB, foarte, foarte calitative, își merită banii, merită să le cumpărați și dacă aveți altă bicicletă, le recomand cu drag, sunt foarte moi
Și la drum lung, partea asta aici ergonomică, care te ajută foarte mult să nu obosești. Foarte, foarte fain. Asta chiar e o adiție fantastică la bicicleta asta. Să vă arăt rapid și reflectorii cu care a venit bicicleta. Aceștia sunt. Sunt ok, arată bine și cred că sunt utili. Acum, na, depinde. Mai bine e niște lumini, pentru că aici, la spițe, ăsta, spre exemplu, dacă stă înțepenit, în timp, când mergi cu bicicleta și când vei merge pe off-road, o să-ți descentreze spițele, dar e ok, deocamdată e în regulă. Mai departe avem un set de frâne de la Tektro, mai exact Tektro HD275M. Nu arată ele fantastic, dar își fac treaba, să știți că astea sunt echivalentul lui Shimano MT200. Așa arată maneta, deci avem frâne hidraulice pe disc și așa arată etrierul. Este ok. Avem și un disc de la Tektro, pe față avem un disc de 180 de mm, iar pe spate avem un disc de 160, tot de la Tektro. Frânele își vor face bine treaba, fraților, nu o să aveți nicio problemă cu ele. De transmisie avem 2 foi și 8 pinioane. Toată transmisia este alcătuită din Shimano Altus, manetele, foile, schimbătorul, cât și schimbătorul spate. Avem o transmisie de 2x8 full Shimano, cu un lanț KMC Z8. Un lucru foarte interesant este că ai pe spate o casetă de pinioane și poți să faci upgrade foarte, foarte ușor la ceva mai mare, un 1x10, 1x11, 1x12. Transmisia asta, fraților, nu există nimic de rău de zis. Este rezistent, ai un lanț rezistent de 8 viteze, ai suficientă viteză pe drum drept cât și pe urcare. Pe drum drept te vei ține după colegii tăi cu 1x12, 1x11, fără probleme. Care e posibil să fie ceva mai greu dacă aveți același nivel de pregătire, dar dacă ești bine pregătit nu o să ai nicio problemă. O să urce fantastic. Aici două foi care te ajută foarte. Foaia mare este de 36 de dinți și foaia mică este 22 de dinți, deci nu o să fie probleme. Pe coborâre și pe off-road va fi problemă la un moment dat, pentru că nu ai un schimbător cu ambreiaj care să țină lanțul, dar asta este. Iar bineînțeles în fața ai două foi și va trebui să schimbi. Lanțul va mai cădea atunci când faci downhill, să zicem. Bicicleta asta nu e de downhill, vă imaginați, este puțin de poteci de pădure și asfalt, dar oricum duce și ea, nu este nicio problemă. Dar lipsa ambreiajului va fi o problemă, într-adevăr. Iar faptul că ai și în față un schimbător și în spate, va fi puțin mai greu de servisat și de aliniat totul, dar nu este dificil. Odată ce te obișnuiești cu transmisia de 2 ore, o să știi clar cum să schimbi și o să fie totul în regulă. În zona de șa, tijă de șa și pedale, eu nu pot să vă arăt părțile originale, am să vă pun câteva imagini cu ele, dar nu putem discuta despre ele, pentru că bicicleta pe care am cumpărat-o eu n-a venit cu cele originale, iar aici a avut o pedală căreia i s-a făcut cross-threading și a trebuit să schimb angrenajul și pedalele. Nu-ți dă nimeni o singură pedală, nu-ți dă nimeni un singur braț de angrenaj. Deci aici nu este nicio problemă, dar oricum, ca idee, vine cu o șa destul de ok, cam așa arată. Avem o tijă de șa de 31,6, este foarte groasă, fraților, uitați-vă cât de groasă e în comparație cu ghidonul, da? Asta e un lucru foarte bun, asta înseamnă că este foarte rezistentă. Eu am pus o tijă de șa de la Fun Arrow, a focalizat, haideți să vedeți și voi, care arată absolut genial. Avem un colier de tijă de șa cu cheiță rapidă. În regulă, hai să mergem mai departe să discutăm și despre furcă. Avem seresanturi XCT de 30 de mm pe arc, cam așa arată. Pe mine unul mă întristează chestia asta, putea să pună ceva de la XCM, era puțin mai ușoară și la fel de rezistentă, dar oricum este rezistentă și asta este puțin mai grea decât cea de la XCM. Ai o manetă de blocare și ai și o manetă de preload, adică de tensionare a arcului. Explicat eu, furcile pe arc sunt grele, dar partea bună este că sunt foarte, foarte ușor de servisat și totodată sunt foarte rezistente. Și anvelope avem un set de Bontrager XR2 Comp, care arată destul de bine. O să vă arăt imediat și pattern-ul lor. Ia uitați aici dimensiunile, 29x220. Sunt niște anvelope pe sârmă, cam așa arată ele. Sunt destul de ok, vor fi ok pe asfalt, dar cel mai bine vor fi pe off-road. Ok, hai să vedeți și de aici, din profil. Sunt destul de faine, se seamănă puțin cu cele de la SmartSem. Vă gândiți acum, domne, sunt anvelope pe sârmă, sunt proaste, sunt nu. Sunt anvelope pe sârmă, dar sunt din gama aia mai bună, mai premium, da? Deci o să-ți faci treaba bine rău cu ele. De roți avem niște roți calitative de la Bontrager Connection. Este din oțel, jantă dublă.
Partea care mie îmi place este că janta are lățime destul de mare. Deci avem 622x20, deci are lățime internă de 20. Cei de la Formula, fraților, sunt foarte rezistenți și își fac treaba. Sunt foarte ușor de servisat. Sunt conuri cu bile, deci nu este nimic complicat. Iar prinderea de disc o avem în 6 șuruburi. La roata din față, cât și la roata din spate, avem butuci Formula DC20. Bineînțeles, avem QR la ambele roți. Deci deschidere rapidă. E o bicicletă foarte faină, fraților, și eu mi-am luat-o ca să mă antrenez pe ea, pentru că n-am mai avut timp să mai merg cu bicicleta și nu vreau să o distrug pe cea principală. Dacă folosești o singură bicicletă și pentru antrenament și pentru concurs, o vei distruge. Așadar, eu oricum n-am mai avut timp să mai merg cu bicicleta. Trebuie să-mi reiau antrenamentul. Așadar, am luat-o pentru antrenament în mod special și pentru faptul că este o bicicletă foarte ieftin de reparat și de întreținut. Ai o furcă pe ar care este ușor de reparat. Ai o transmisie de 2.8 care rezistă foarte mult și este fiabilă, ai frâne fiabile. Totul este extrem de ieftin aici, în cazul în care rup ceva. Frânele astea de la Tektro le găsești cu tot cu discuri la vreo 220 de lei pe OLX. Pe partea de transmisie, lanțul costă 35 de lei, pinioanele până în 100 de lei, schimbătorul cu siguranță până în 100 de lei. Angrenajul va costa undeva la 120 și nu este nicio problemă, sincer. Totul este destul de ieftin. Poți cu ușurință să o repari în orice moment. În regulă, fraților, cred că e momentul să dăm și o tură cu ea. Hai să începem. Pe partea de pădure se descurcă destul de bine. Chiar dacă ai o furcă pe arc, ea își face treaba și e foarte ok. Ok. O să trebuiască să-i punem niște cleme să nu se mai audă zgomotele astea mari. Dar în rest este destul de ok. Pe oricări nu o să ai nicio problemă. Mi-e place foarte mult bicicleta asta și de-aia mi-am luat-o și eu. Ați văzut că eu vă recomand chestii care le folosesc și eu și nu e nicio chestiune. Pentru că așa e cel mai bine, fraților. Nu ne apucăm să discutăm că nu știm despre ce e vorba. Eu am mai avut și Trek Marlin 5, am mai avut și un Trek Marlin 6. La un moment dat i-am luat și prietenii mele un Trek Marlin. Deci nu este nicio chestie. E o bicicletă foarte faină. Poți să te distrezi maxim cu ea. Hai să mergem și pe secțiunea de asfalt. Îi dăm pe aici pe secțiunea de asfalt, fraților. Se comportă destul de bine. Ai rapoarte suficiente. Și bicicleta efectiv merge foarte, foarte bine. În cazul în care vreți să-i faceți un upgrade, din punctul meu de vedere ar fi bun un upgrade la furcă, la transmisie și anvelopele. Eu nu i-aș pune o transmisie de 1.10 sau 1.11. 1.11 bineînțeles de la Shimano. 1.12 aș merge pe SRAM. Și n-ai nicio problemă, ca și furcă un RockShox Judy pe aer. Sau și mai bine de atât, un SRS Anthur Epicson, care are doar 1.800 de grame. Pe parte de anvelope, alegerile astea voastră. Dacă mergi pe off-road, o să-ți pui niște anvelope mai pregătite de off-road. Dacă mergi mixt, ceva mixt, să ai și viteză pe asfalt. Oricum, nu vă gândiți, la capitolul viteză, bicicleta nu are nicio problemă. O să ai destulă viteză, nu sunt probleme. E precizat este faptul că în mărimea XS și S, bicicleta îți va veni cu roți de 27,5. Iar în celelalte mări mai mari cu 29. Eu zic că e un aspect important și trebuie să știți asta. În rest, fraților, se comportă foarte, foarte bine la drum. Chiar e o plăcere să mergi pe ea. Dar, fraților, dacă vă interesează o bicicletă ieftin și ușor de întreținut, Trek Marlin 6 e o alegere excelentă din punctul meu de vedere și nu o să fiți dezamăgiți în niciun caz. În niciun caz. Bicicleta rulează super, super fain. Am început deja secțiunea de urcări și sincer să vă spun, nu e solicitant deloc, nici pentru mine care nu mai am antrenament. Urci efectiv foarte ușor. E super fain. Te ajută foarte mult două foi. Pe coastă putem bloca și aici furca și o să intre mai mult din forța noastră în pedală. Nu uitați, pe off-road să-i dați drumul la furcă, da? Pentru că dacă nu o stricați, dacă rămâne blocată și treceți prin gropi, o să stricați. Acolo e un cartuș care nu este servisabil,
și odată stricat trebuie să cumperi altul nou. Mare grijă, sunt scumpe, sunt aproape cât furca. Și vei fi nevoit să cumperi altă furcă, bineînțeles. E chiar o plăcere, frate, să mergi pe ea. E confortabilă, e rezistentă, îți oferă rapoartele de care ai nevoie și îți faci treaba cu ea. Mie o să-mi fie foarte utilă pentru antrenament. În cazul în care aveți și voi o bicicletă de la Trek Marlin, vă rog frumos să vă lăsați opinia în comentarii, să-mi spuneți și mie cum este, ca să afle și lumea care vede acest review. Foarte important să avem feedback. Suntem aici pe secțiunea asta de pietriș. Bicicleta îl duce fără probleme. V-am spus, e o plăcere să merg pe ea. Foarte frumos, fraților. Avem aici o secțiune mică de coborâte. E perfectă, frate. Duce bine rău de tot bicicleta asta. Simte genial cu pietrișul ăsta. N-are nicio chestie. Duce bine. Mi-aduce aminte de Cubane FL și Cubane FLX. Este biciclete excepționale. Cătelușu! Ce ma? Foarte frumos, fraților, așa să fară. O vreme genial. Ce mă? Ce mă, băiatule? Ha? Pe peluși, frate. Fraților, cam asta a fost episodul de astăzi. Că v-am oferit o imagine de ansamblu despre bicicleta asta. Dacă aveți și voi una, vă rog frumos să scrieți ce părere aveți despre ea. Și nu rămâne decât să ne vedem în episodul următor. Pa, pa!